Nu veniți în oraș. Partea 1. Of, am mers atât de mult și unde suntem într-un oraș fără nimeni. Uitați-vă și voi în jur. Deja trebuie să vin cu voi 10 aici. Fiindcă am cumpărat studiul la un super preț, tu ce crezi? Altfel nu ne-am fi mutat nici noi aici. Și avem vreo casă? Ceva? Nu avem. Păi, hai să ne despărțim. Cum adică? Păi, eu, câte suntem 11, o să ne împărțim în 2. Eu, Draculaura, Draculaura, da? Da? Este acolo, acolo. Draculaura, Honey și, mă rog, să țin. Așa, și cu Rochelle vom vizita orașul, voi duceți-vă la mașină. Ok, hai să ne despărțim. Uite la ce magazinaș am mai ajuns și noi. Salut, fetelor, da, mă rog. Nu prea avem loc, lăsați-mă pe mine să vorbești și voi stați de afară pe covorașul acesta. Da? Plecați. Scuze. Nu-i nimic. Mi-a căzut pălăria. Stai puțin. Bine, acum că am pus și eu puțin loc să mă mișc pe aici. Deci ești singură în orașul ăsta și nu mai e nimeni decât noi 11 care am venit acum. 11 cu tot cu mine. Păi avem în total, cu tot cu mine, 10 locuitori în acest oraș. 12, scuze. Apa, lasă stau pe jos. Stau întinsă pe jos, lasă. Așa, ok. Deci, de ce ești mereu singură în oraș? Adică nu înțeleg de ce nu mai e nimeni în oraș, tu stai singură aici. Păi, toți au plecat, înainte erau 1000 de locuitori aici, numai că nu știu de ce toți au plecat și prietena mea a zis că ne întâlnim la ora 2 lângă parc și eu am întâlnit 10 minute și după aia n-am mai fost. Și o să aflu secretul, vreți să mă ajutați să aflu secretul acestui oraș? Da, ar fi interesant. Păi, care sunt locurile în acest oraș? Dacă este un oraș foarte mare, atunci ne va fi cam greu. Păi, locurile în care puteți merge în acest oraș este doar acest magazin, un bar numit Lady Super Bar, studioul vostru pe care cred că voi l-ați cumpărat, un hotel foarte mic și un spațiu verde. Rup 6 obiective în acest oraș, nici măcar case nu există. Și tu unde stai? Păi, la hotel, nu mai e nimeni, deci poți să fac totul pe gratis aici. La hotel, prin magazin, mă rog, sau peste tot, de obicei ziua. De obicei, Da, deci, ce cu toate chestiile astea aici, dacă nu e nimeni, deci tu tot stai și vinzi aici, adică stai și nu vinzi nimic aici. Păi, stau și eu, uite, vezi, acolo sunt electrocasnice, hârtie igienică, chestii de bai, coci cu noi, dacă vreți să cumperi ceva, chestii de bucătărie, acolo mai am mâncare, dacă vreți să cumpărați ceva, sunt aici aproape toată ziua. Eu lucrez și la hotel, eu lucrez peste tot, vă dau totul gratis, la hotel puteți să stați cât vreți voi, numai că un singur pat și vă va fi puțin cam greu. Un singur pat? Ce? Cum să un singur pat la un hotel atât de mare? Mă scuze, n-am spus că e mare, să așa. Ok, dacă n-ai spus că e mare, atunci ne faci un tour și te ajutăm să descoperi secretul și le povestești fetelor ce mi-ai spus mie. De obicei, nu prea sunt bună la chestii din astea. Dar apropo, cum te cheamă pe tine? Cum te cheamă? Hei. Briar Beauty te cheamă pe tine cumva? Da. Scrie pe cu sonul tău de asemenea. Super. Și pe tine se cheamă Home Spawn. Pe ea Draculaura, pe ea
Claudia Wolf și pe cealaltă, cum îi spune, stai puțin. Și ea e Rochelle. Deci hai să le povestesc și lor în timp ce mergem spre care e cel mai locul de relaxare, care e gol. Adică nu e nimic acolo, e pur și simplu gol. Deci stai pe jos și te relaxezi. Deci, bine, hai să mergem acolo. Da, deci, cum spuneam, v-am povestit povestea pe drum. Pe aici este locul de relaxare care e mai mereu gol. Scuze că le vedeți doar pe le lăsați așa. Ele vorbesc. Dar de ce e mai mereu gol? Păi nu e nimic în el, de asta e mai mereu gol. Și mai ales că e singură persoană, așa, adică doar eu, care nu vin foarte, foarte des pe aici, ca în fiecare zi. Da, hai să mergem la următorul obiectiv. Locul ăsta nu prea place. Ok, hai să mergem. Care e următorul obiectiv? Apropo, spune Homei, care nu uiteți aici. Da, Rachel spune asta, care nu vedeți care sună aici în față. Da, Claudia spune asta, apropo. Care e următorul obiectiv? Păi barul Lady. Ok, hai să vedem. Bine, deci aici este Lady Bar. Nu e prea mare, este mic, fiindcă doar eu stau aici și stau doar pe scaunul ăsta și ăla trebuie să fie o canapea pe care hai să ne mai concentrăm pe cât de mici sunt lucrurile aici, că toate încăperile aici sunt mici, adică e cam nașpa. Hei, eu am reușit să reconstruiesc barul, fiindcă când au plecat au luat cam toată mobila și am mai pus o canapea și am mai rămas prin tot. Bine, deci de ce e așa gol aici? Nu, am zis că nu știu cum. Nu știu că să rezolv secretul. Chiar nu știu. Nici eu nu știu ce ar putea fi întâmplat aici. Ți-a întâmplat, frate, ceva ciudat când ai fost aici și, adică, când erai aici și erai singură sau era ceva ciudat? Nu, totul era liniștit. Și hai să ne prezinti, studioul știm. Am fost acolo și hotelul. Ce zici? Ok, bine. Ok, bine, gata. Am ajuns și am la hotel. Asta e cam sărăcăcioasă, fiindcă doar eu dorm aici și nu prea place decât să dorm. E doar un pat și canapeluț acolo, dacă... Da, eu de obicei mai stau jos, nu stau întotdeauna culcată. Hai să vedem cum ne culcăm, fiindcă și eu dorm aici. În primul rând, eu dorm în fapt fără discuții sau alte nebunii, v-ați înțeles? Adică ne-am înțeles. Sper să ne fi înțeles. Eu dorm pe canapea. Să văd așa să ne așezăm. De ce trebuie să împart patul cu ea? Dracu, Laura, nu te mai plânge, împart patul cu Rochelle. Și da, nu te mai plânge. Sfârșitul episodului 1. Așteptați episodul 2. Poate rezolvă secretul. Episodul 2 din, mă rog, secretul orașului. Lumea.